Salut, sunt Vlad, astăzi vom începe o nouă serie, Minecraft Pocket Edition, dar seria va avea mai multe pauze că vom face videoclipuri și cu alte jocuri. Ok, deci astăzi vă voi arăta cum să construiți un Nether portal. Ok, New Create World. Ok, haideți să vedeți. Luați obsidianul. Sau un somnier. Ok. Obsidian. Ok. Puneți, bam. Da. Îl puteți construi cum vreți voi. În ce formă vreți voi. Nu o să puteți intra în el. Adică să fie minimum 2 pătrățele libere. Luați flint and steel și îi dați foc înăuntru. Și după cum vedeți, am un nether portal. Ok, videoclipul acesta începe să se termine. Aproape este gata. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai like sau subscribe. Dacă vrei să vezi mai multe videoclipuri, ok. Și pentru ultima fază, acesta este numele de Nether.